Bună ziua! Și bine v-am regăsit la un nou vlog! Dacă eu trebuie să-mi intru în rol. Data mi-a zis că nu v-am prezentat fetele, azi am doar una. Bună ziua! Dar trebuie să am grijă de ea mai rău ca de un copil. Nu e adevărat! Nu este adevărat, o să vedeți voi, că face numai bocănii, așa. Ea este Ioana și este cu mătra mea, viitoarea mea cu mătră. Acum am zis. Acum am zis. E goală. E goală. Bine, e aproape goală. O lăsăm așa. acolo. Și da, gravidă este ea, nu eu. Din cauza că atunci când o să E prima oară nască, când zic bună ziua. îmi place să zică bună ziua. Bună ziua! Așa. Când ea o să nască, eu o să fiu deja în România. Și tocmai de aia am fost acum și i-am dus coșulețul ăla cadou, pentru că nu o să fiu atunci. Și l-am dus mai devreme, că mai târziu nu o să fiu. Dar nu mai aducem vorba de România, că mă fac să plâng, da? Așa dau și eu drumul la afacerea aia cu băcitoare. No. Dacă nu, când vin și eu acasă, nu acum. No. Dar dacă aveți nevoie de bocitoare, E numărul 1. Așa. Și o zis că vine și ea să mă ajute să împachetez. Tu ai vrut. nu vin eu. Dacă bocești, acolo e problema ta. Da, azi luni, deci ne-am trezit dimineața, nu de vreme, pe la 10. Ca să filmăm. E ora 3. Ne-am trezit la 11 și ne apucăm la 3. Da. Da, e luni și nici iarba nu crește, așa Da, că și pe noi trebuie să o luăm ușor. Hai să mergem să căutăm saci. Am început în forță. Trebuie să mergem la beci. Să căutăm saci ca să pot să scot din dulapul din hol. Da, chiar e aproape. Și după aia cred că trebuie să scot și din dulapul din baie și nu știu unde o să pun toate șampoanele și toate alea. Ce le-ai cumpărat pentru România? Nu știu în ce o să le pun. Nu mai ai cutii? Ba mai am cutii, dar cutiile alea sunt, o să le folosesc, că am zis că pun tot în cutii de alea negri, alea de igienică, nu trebuie să ai de lumină. Și alea de unghii la fel. Păi nu rămân decât să te punem în saci. Da. Dar trebuie să dăm bandă pe ele să nu se desfacă. Da, nu știu dacă am atâta bandă. Și aici în hol am și sculii. Acolo trebuie să vină bărbatul tău, că eu știu de la bărbatul meu că dacă mă bag în sculile lui, e rău. Nu, i-am zis, le pun într-o paporniță de ce e mare. Ok, toate acolo. Și le punem după, da. Adumerate acolo. Am două coșuri. Nu de alta, dar eu știu de la meu că e rău când umbli în sculile lui. Da, și dacă n-am umblat eu și nu mai găsește ceva, e tot vina mea. Eu l-am pus. Eu trebuie să știu. Eu trebuie să știu. Eu sigur am umblat cu ele. Da. Hai să mergem, Hai de jos. de timp. Suntem bine, suntem fericiți, ne place că e adumerație, mergem și ne dăm cu mașinițele. Au zis că ei place, se simte bine. Da, deci ne simtem bine să astăzi. prindă gustul de cameră. Eu nu mă apuc, dacă vrei te ajut pe tine. Dar unde te duci, școală? Nu mergem la beci? În partea asta, la altă, la beci. Eu știu doar de beciul ăla. Ăla leșină pe noi. Îmi place geaca ta. Îți place geaca mea? Da, ea e ruptă? Da, ea e ruptă. Păi bine, ca să știu să nu ridic mâna. Păi nu, că m-am plecat și eu să îmi iau papuce să mă încalț. Și ce credeți? Dacă suntem mici. A pocnit. Dacă suntem mici. Uite că mai e cineva aici. Aoleu. Hai! Ce meșcherie e camera asta. Îți place și ție de prietenul meu, nu? Uite, și mai am doar 3 cutii de astea, n-am cum să Ce pun căscuță scule are. de aici. Are căscuță de ce e cu sticări de fete, fără fată. Ioana, nu te mai râdi de oameni, Ioana. Dar nu mă râd. Ne râdem. Uite, am saci. Am saci mulți. Știu că ai saci mulți. Să iau 3 role. Numai 3? Aici sunt panturi. Păi da, dacă ei mai vin. Îți 30 de saci. Vreau să strâng doar din hol azi. Doar pentru atâta? Zici că... Și tu zici că o să ne iei puțin timp să strângem doar din hol, cred că. Să o crezi tu. Zici că nu e mai mult? Eu știu că ai multe în dulap. Despre ce vorbim? Da, dar eu știu că tu ai multe în dulapurile alea, că tu ai strâns, ai adunat. Tu ești ca Baba Vanga. Să strângă doar niște farfurii să curăț câteva sertare. Da, făi fată, dar ce aveai în sertarele și în dulapurile alea? Scuze-mă pe mine. Crocobaurile mai ales. Pe buni. Eu nu știu cum ți-o încăpută de acolo. Eu... Da, dar după asta, am 3 eu bucuși în cutiile cap. încă le-am în sufragerie. Deci am stat în weekend, dar cutiile mele
a fost tot în sufragerie. Trebuie să ne ducem să luăm duba, să punem în dubă. Și în dubă deja sunt lucruri. Și trebuie să așezate și alea din dubă. O să fie amuzant. Și mai am și la beci și mai am și în casă. O să fie amuzant. Și mai trebuie și adunate. Ori o să rămân pe aici, ori o să ajung în România, nu știu. Ori, eu zic, și doar zic, că trebuie să mai faci un drum. Nu mai fac! Nu mai! Eu sunt de părere că trebuie să mai faci un drum. Nu mai fac! O să fiu un pic mai la distanță. Da, pentru că eu sunt unde îndemânat. Și mic o să-l stric. Unul la mână, doi la mână, trebuie să cobor astea de sus. Și să ți le dau ție. Să le moți, ca după aia să le sortez. Deci o să le întind toată bucătăria, practic. Da. Bine. Iar în asta o să punem sculele. Am și înainte, dar că nu era așa măricică. Dar poți? Nu pot cu o mână. De ce mai pus să țin asta în mână? Nu știu. Tu chiar aveai încredere să țin și asta, să-mi dai și lucruri în mână? M-am gândit. Nu te-ai gândit bine. Mi-am dat și eu să mă după. Nu te-ai gândit bine deloc. Uite, șurubii, șurubașe, săculiți, săcușori. Să pun acolo? Da, dar după aia trebuie să scot din alea, să le pun acolo. Ușor. N-avem vecini. Din punctul meu de vedere, n-avem vecini. Asta nu știu, o să eu închid. Dă că o pun bine. Pun eu așa. Asta e de la ladă. Uite, am saci imensi pentru haine. Pături, păturici. Păturași. Op! Am și tămâie, dacă vrei. Nu vreau, mulțumesc. Te tămâiez. Dacă mă duc ca o tămâie în casă, zic că ea că îi îmbolnăvesc, că îi otrăvesc. Așa? Op! Tăvițe, tăvișoare. N-are Gabi tăvi și tăvițe și tăvișoare și sacoși și sacoși. Ia uite cât afundare. Ăsta e cuțit? Da. Voi, mam. Asta cine băgat aici așa bine? Să nu caz, doar atâta. Că dacă îți rupe o mână un picior, eu nu mă pot urca pentru acele de sus. Mai avem nevoie de tine întreagă, știi cum Da, zic? știu. Și că suntem la catering. Ia uite ce tăvi are Gabi. Păi am tu fată că... Că ai Faci adunat. și mâncare. Ai adunat, cum să n-ai. Păi nu sunt fată. Doar ia. Uite un parfum. Nu scoate și raftul. Păi trebuie să-l dau așa ca să vină asta în față. Aoleu. Asta e de la... Să nu-l spargi, fii față să nu-ți vină în cap. Dar n-are ce să vină în cap. Am crezut că e mai greu. Nu știam ce asta, am crezut că sunt boluri. Cântarul de bucătărie. Am uitat că ți-ai la cântar. Hai să sortăm aici. Deja trecem la sortat? Da. De ce ai așa ceva în la? E de la înviere. Și am zis să nu arunc, mă bate Dumnezeu! E goală fată. Dar nu ți-am povestit faza de astă vară cu aghiazma mare? Nu. Aghiazma de la bobotează. Astă vară, astă iarna. Cum am zis? Că nu mai știu cum Nu am știu, zis. asta vară. Deci, astă iarnă. Așa. S-a întâmplat că eu am fost acasă de am făcut praznicul lui tata. Așa. Și am fost fix de Sfântul Ion. E parfum. Ai De nou. pus în baie. Așa. Și a fost boboteaza. Și când am plecat spre aeroport, soacră mea mi-a dat o sticluță de aghiazmă. Dar sticluța și cum arăta, nu? În formă de chitară, dar era micuță. Așa. Și cu aghiazma în ea ziceai că e țuică. Și ai băut? N-am băut. Eu am lăsat să le trimită pachet, dar am uitat să mă opresc să las și sticla de aghiazmă. Aoleu. Și am ajuns pe la Roman și eu aveam sticla în buzunar. Eram în mall. Și zic, ce să fac cu sticla cu? Că dacă o las într-un gunoi sau ceva mă bate Dumnezeu, n-am cum să o las. Și m-am dus la farmacie și i-am dus la o femeie de la farmacie, doamne, vă zic și eu ceva, dar nu vă spărați, să nu râdeți de mine cel puțin. Și mi-a zis, nu, domnișoară, dar ce s-a întâmplat? Doamne, soacră mi-a o sticlă de aghiazmă cu aghiazma mare și mi-e frică să o las pe undeva pe lângă un coș, că mă bate Dumnezeu după aia. Și am lăsat-o la femeia aia, la farmacie. Ce e asta?
Nu, din asta nu scoți, o lași aici. Am înțeles. Da. Sunt lucruri ce nu trebuie să ating din una de ele. Da. Ia uite, 2. Astea le-am de la... Ia uite, fac De 28 la de ani. ziua lui cumnată ta le-am. Hai, De ce perfect. vreau să mă urc? Care e cumnatul meu? Andreea. Andreea? Da, și e 23. 23? Aiurea, mai e pentru unul. mine. Mai e un 1 și eu și tu pentru mine. What is this? What? I don't know. Cred că de ce e pentru mașină, de să pune între canturi. Știu Nu eu cum mi-a arătat mie Robert. E al lui Ciprian. Da, știu. Sunt lucrurile lui. Ce caută pisătoarea mea de usturoi în lucrurile lui? Nu m-a întrebat pe mine. Pun eu This ăsta. one? This one is mine. It's mine, ok. This one is his. This one is yours. Asta? De ce? Știu eu, tot al lui. Așa pui. Cum se strânge asta, mă rog? E o caracatiță aia. Văd. Asta e de la ușă? Nu știu. Asta zici că e aceea de bați tu carnea în mașina de carne cu ea. Nu, asta e de pe la mobil, de pe aici. Ăsta e cuier. De ce ai un cuier în dulap și nu îl folosești? Pentru că mâine vrei să-l mai pun. Da, și eu am un cuier în cameră și nu-l folosesc. Bărbatul meu, lasă să-l schimbăm pe ăla de pe ușă și Asta nu l-am nu mai știu de la schimbat. ce ușă. Lasă-o și tu acolo. Poate vă veți avea nevoie cândva. This is yours? What is this? Da, e a mea, e tămâie. Deci am câtă mâine neagră. Nu, este și alb. Atâta pot. Atâta pot. Este... Și că e așa. E de ce e de strâns, dar nu mai e bună. Ba da, e Tu, bună. Ioana, să nu fie, vezi, o să trebuiască să găsim și... Nu știu, le-am pus picioarele de la canapea. Brațele. De aici, pădealele. Cum arată, în primul rând, ca să știu să ți le zic. Astea sunt de la televizor. Asta e gunoi. This is gunoi. Nu, e de la... No, Asta. this is not gunoi, ok. Astea zici că sunt din ele. Spiulițe. Da, zici că sunt din ele. Eu doar așa le despachetez, despachetez. Da, să nu știu dacă mai e bun. Nici eu. E gunoi. Da, nu știu ce căuta asta mea de usturoi între sculele. Bine, asta pute urât, să știi. Nu pute urât. Ei, ambalajul e plasticul. Nu-ți place ție. Nu-ți place ție, ce înseamnă? Uite, asta că nu mi-a fața mea, că nu ți-a ții fața. Nu mai știi, săracul, unii să împartă. Ia uite, 23, face Gabi 23. Ce ești acasă de ziua ta? Ce a fost asta? Nu știu, mă gândeam că am făcut de ceva greșit. Cred că asta ține cu mine când mă bați. Oare? Da. Ia uite, Dă să facem o plasă cu plăși acum. Tu Nu vor. sale mele alea. guld. Sal lui Edi. Ce faci cu ele? Nu mă întreba, lasă-le acolo. Gata, șef. Ăsta meu o să mai îmi trebuie. Asta presupun că tu Sunt le-ai luat. noi. Păi da, presupun că tu Le-am le-ai adus luat. din România. Fată! Păi N-ai becuri aici! Scumpii. Sunt o ciudată. Chiar sunt o ciudată. Așa. Ok, de ce mă uit în ăsta dacă e gol? Nu știu. Ce faci cu Dar el? asta... What is that? I don't know dacă o să mai folosească sau nu. E mititel. Și acum trebuie... Îmi dau cu eroare lucrurile astea, să mă uit Astea îmi sunt dai de la eroare. unghii. Îmi dai eroare. Sunt de la unghii ca să pun peste cloțe. Asta e de ce e de pe Da. De pe angă. De pe ea. De țânțari. Nu e de țățare, e parfum de camere. De pe angă. Aia trebuie să iau în România, că doar în România îi găsesc Ia rezervele uite, astea. bandă. Asta cred că sale lui. Da, și Asta o să ne las-o folosească nouă. împachetat. Exact. Săculeții. Săculețele astea nu sunt. What is Săculețele this? astea. E a lui, Aolo. prelată. Uite, am aici ață, ace, dar acum nu le mai folosesc. Aia e cu baterii bune, să știi. Astea-s baterii. Ăsta e balon, ăsta e de pus în aspirator, astea-s becuri. Astea-s de alea de rolă de scame, dar asta s-o las pe la îndemână. Pe asta zic, de ce a stat în dulap?
că acolo stătea, că nu mai aveam loc. Cum să mai pun? Așa. Asta iar e balon. Asta sunt carte de încărcătoare. Nu, e gunoi. Gunoi? Dar să faci tu, fată. Sunt de aia mici. Asta că i-au luat acasă. Ia-i tu acasă, da. Asta fac. Avem o groază de treabă. Asta presupun că e al lui și asta presupun că o să-ți folosesc ție. Da, la baterii. Vezi, de la Adidas și lui. Bravo. Asta e a lui. Asta e de la mobile, lasă aici. Și asta e tot de la... Nu, asta e de la Lado, dar lasă aici, că nu mai îmi trebuie. Astea sunt mânuși. E picior de la mobilă. Îți place fofo? Da. Astea sunt niște răpulețe, dar nu le mai folosești. Tu știi cât am căutat rafturile astea? Și am crezut că le-am aruncat. De ce nu le mai folosești? Că în România nu o să-mi folosesc. Asta e papornița cu brichete. Ia uite câte carduri! Și tot e roz. Disc bank din... Nu știu cardul roz. Eu cine am cardul roz? Nu știu. Nu corect. Să mai uit aici și la fața omului. Ia lui. Asta e a mea. Am luat-o ca să stai poze. Colțurile. Ce drăguț. Dar o pun aici. Asta nu știu, mai funcționa. Astea sunt bune? Deci nu vrei să știi câte aparate de astea cred că am. Deja am găsit 2. 3. Alea, uite scoci. Ai zis că n-ai. Păi știam că n-am. Ce vrei? Pune-o la el. Astea le poți folosi la grădinărit? Da. Becurile nu, mănușile. Becurile astea nu știu ce sunt cu ele. O să le las să le testez dacă le arunc. Asta cred că e alu bărbat. Și mi-a zis el odată că avem fer de asta, căuta. Și am zis că n-avem. Asta de ruberi la box. Am crezut că le are la lui. That's it. Asta? Nu. A, e de la ăla meu, nu mai e. De la ăla care l-am luat de tăiat poze. Deci dacă n-ai 10.000 de lucruri, 10.000 pentru poze, 10.000 pentru unghii, 10.000 pentru genii, unde? De unde? Eu nici nu știam că există așa ceva. De la magazin, Ioana. Nu, asta să nu te văd că o ridici, că te ridic și eu pe tine în aer. Da, nici nu mă gândeam. Deci, asta e de dubă. Ok. Asta e papornița cu paporniță. Ok. Asta trebuie să o pun la loc sus. Aia e boxă? Da. Uite așa. Astea trebuie puse la papornița cu paporniți. Asta pune și pe aia sus. Le pun sus, peste. Asta funcționește. Și acum trebuie să mă bag la papuci. Jubile? Da. Jubile? N-are baterie, am crezut că are baterie. N-are baterie să și. Trist. Și ți-a ascultat muzică de acum. Dar eu nu știu cum tu poți faci treabă fără muzică. Pot fie. Acum ți-am zis. Eu nu știu cum poți tu să faci treabă fără muzică. Uite așa, cum se face treaba fără Dar de fapt nu putem pune nimic, că pui pe YouTube. Da. YouTube, Tocmai. să știți că sunteți răi. Nu-mi place despre voi. Nu pot să ascult eu o muzică. Păi n-ai voie. Astea pune la unghii, nu? Asta e de la Lada, da, de-aia am lăsat-o deoparte. Ok. Ce mai ai adunat de acolo? Ăștia iau eu. Ăstea avem nevoie când strângem Da. de la baie. Astea le sunt gunoi. punem bine că ai nevoie la unghii. Da. Astea sunt gunoi. Așa, astea trebuie puse separat. Pune-le acolo. Uite așa, așa. Asta. Pune și șireturile lui bărbatul. Nu, De ce? că asta e tămâie. Aici. Asta ai zis că trebuie în casă. Alea lasă-le la îndemână, nu cos. Astea o să le pun prin geamantar. Astea să văd eu, astea trebuie, o să vină în altceva. Astea am zis să le las să le testeze. Să vadă care sunt bune și care nu. Așa, acum Mă vezi, nu? te antrenezi? Mă vezi, nu mă mai Uite vezi. și tu ce e aici. Deci. Fără deci sau cu deci? Acum că am început treaba, folosește și deci. Astea Ups. să vină strânsi. Astea sunt pentru la baie.
Uite tu, am față de masă și eu stau cu răpănoasa asta. Pe bune. La bucătărie. Serios. Chiar și așa. Ce în față am, zici că Și asta. Și aia. Căciulă. Da, de aia așa. De aceea, sau cagulă, de aceea, de schigen. Arabie. Zici că ești ou. Stai, îmi aduce aminte ce... Nu ștrumf, că ștrumfi aveau păr. Nu mai știu, nu-mi vine. Am un lapsus. Gata, dă-o jos. Nu știu la ce folosește asta. Când e prea frig afară, când te duci la schi. Ah, e a lui Edi. Ah, bună dimineața. Și unde pun? În sacoșa lui Edi, nu în sacoșa lui Edi. Nu, las-o aici, că eu pun în haine. Covorașul ăsta Kitchen. îl arunc. Bravo. Că e mic. O Asta e aghiazmă. deosebită. Am crezut că e țuică. Nu, e aghiazmă. Trei. Tu dă seama cum... Aici ce trebuie să-i spăl. Deci să dau papucii de spălat ca să-i și spăl, să-i pot strânge. Aici nu știu dacă e mai poartă. Cred că e departe pe la muncă. Adică cum Așa stă cu poate papucii în dulap și eu vin cu papuci de acasă. Niciodată când vin la tine. zis. Niciodată când vin la Păi tine de n-am ce nu papuci. cauți? Și vezi că am strâns o groază să-mi aici. Ăștia îi las. Păi de asta nu căutam, pentru că era prea mare nebunie acolo. Ăștia trebuie să-i spăl. Deci am venit cu ei din Anglia și așa i-am lăsat. Ăștia... Ăștia... lumea că ești o jigoasă. Și ce dacă? Ăștia... Nu o să-i poarte acum. Îi spăl și pe ăștia și-i bag. Ăștia cred că o să-i arunc. De ce? Că am văzut că e foarte destul de des la muncă. Nu îi mai poate. Îi purta când muncea. Acum nu mai. Păi da. Vă duceți acasă, o să fie altă muncă. Ce-ți mai folosește? Unde te mai duci acum? Nu știu. Azi de ocazii, de ori. Păi și ce? Să-i las și eu așa preventiv de orice. Cât porți la picior? 37. A, iure, băgam acum în picioare. Am mai băgat. Eu sunt mare, am 39. Na, am mai găsit și 2 șuroabi. Șuroabii? Poftim. Asta e de aruncat. Așa, ăștia s-a lui Edi. Deci dacă n-am făcut curat în dulapul ăsta de 50.000 de ori și de 50.000 de ori e la fel de murdar. Nica n-are. Cum Nica n-are? Avem deja jumătate de ăștia oră de trebuie când, să-i 20 spăl. de minute de când filmăm. Da. Fac și eu așa. Dar tu ți-ai găsit o oglindă asta a mea de filmat? Da, că se vede bine. Da. Îți place cum se We're vede? going with Vreau să them. mă duc dincolo, să pun este în ok. cutie. Asta e la papuci. Intru? Intru, Nu se sperie intru. lumea. Ei, se sperie, nu o să sperie, dacă se sperie, tot asta e. Asta este. Ai văzut cum mi-am luat sticker de ou? N-am văzut. Chiar n-am. Mi-am luat sticker de ou. Uite, așa mai am una în România. Dar așa n-am. Uite, să le costumez. Și ziceai că eu sunt copil? Păi da, dar eu am copii. Am luat de copii. N-am luat pentru mine. Ești bătrână. Și eu, dacă iau pentru copil, nu iau pentru mine. Nu, tu aia care colorezi. Dar nu ia pentru ea, Nu nu. mai îmi spune. Acum am și motiv să le iau acum, că fac zestre. Da. Mi-e frică să intru în colțul ăsta aici la unghii. De ce? Doamne, câte oale și olicele și Șt! lighenașe și... Tu staci. N-am putut așa. Știi că de astea eu uitasem că am cumpărat așa ceva. Da, văd că au eticheta. Nu le Le-am găsit în dulap. Am văzut. În videoclipul trecut. Păi știu la cine să vină fate, nici nu mai cumpăr la mine. Vii și ceri împrumută. Mă duc la Luminița și la tine și m-am făcut, mi-am umplut bucătăria. Da, chiar și așa. Cu ocazia asta le mai și schimbăm. Da, vezi? Voi vă luați altele, eu e ca și cum mi-am luat unele noi. Da. Că tu nu te plictisești de ele, că abia le primești. Da. Cum e vorba aia românească în Danezia? Gunoiul unuia, bucuria altuia.
puzzle faci. Aici am mânuși. Astea nu. Mai am altceva de pus de acolo? Da, mai trebuie mașina de tocat carne. Da, mașinile astea de blenderul. tocat carne, o să le dau cu scoci. Și blenderul pot să-l pun pe sticăni. Da, la pahare acolo am văzut cum mai e Da, loc. pe aia zic. Să-l pun pe sticăni. Nu-ți rupi spatele acum dacă ridici asta? Probez. Poate iar rămâi înțepenită. Vezi că la nu știu dacă mă filmează. Da, filmează. Iar Iar la rămâi spital, înțepenită. pe la spital am mai ajuns noi. Nici n-ar fi mica wow. Superman, te crezi? Am avut loc. Dacă strângi bureții, Nu, că bureții am pus ca să nu se bată paharele între. normal puteai să iei niște hârtii să umbelești paharele. Și le aranjai mult mai bine, că le puneai late, gen. Și puneai așa unul peste altul, făceai mai multe rândulețe. Ia să te duci să cumperi hârtii. Nu Dacă nu-ți convine nu, cum le-am nu te-am împachetat. prins cum te uitai la mine. Te duci să cumperi hârtii dacă nu-ți convine, na. Da, da, aveai mai mult loc. Ei, aveam! Am și așa. Deja asta e România. Trebuie să mă învăț să mă uit aici ca să văd dacă te filmez sau nu. Păi nu, că tu te uiți. Eu mă uit la tine. Da. În live. Tu vrei să mă vezi live. Asta toate este de băgat sacul ăsta. Uite, nu ți aminte, mai am și eu un sac de ăsta. De Dar mai am și eu saci de ăștia. Și sacul ăsta, putem să tragem aerul cu aspiratorul, ca să-l putem. facem mai mic. De ce nu putem? Încăpătura o să-mi trebuiască să-mi velez televizorul, covorul la fel. Ca să nu Am spară. uitat că nu e cutie. Exact. Să-mi trimis cutia de la televizorul înapoi. Da! Da! O să trimit, da, da. Ăla e gunoi. Asta o să vină într-o altă cutie, care cutia aia în care o să vină e în beciul ăsta la alt. Ok. Așa. De aici? Oalele. Aici, gata. Vezi Oalele. unde le Oalele așa o să vină. Așa o să Că vină? mulți le mai pun oalele. Oalele, cântarul de bucătărie o să vină așa. Uite, cântarul cred că în cantina asta. Te-ai ca la catering, ai zis că ești cantina săracilor. Că acum nu prea fac eu mâncare, că na, suntem pe plecat și pe alea, dar așa că Când ne adunam 30.000 de ieși aici în cămeruța asta. Nu ne întrebați cum încăpeam, dar încăpeam cu toții. Încăpeam. Ne făceam loc. Oh my God. Schimbare de plan. Aoleu, mamă. Vezi, acum de aruncat. Și rău s-a aruncat. Asta e aproape gol. Stai să aduc sacul de Da, gură. bravo. Iza. Nu era Mona? Nu, Iza asta. Asta e Iza? Asta e Iza. Eu știam de Mona. Mona e în concediu. Da. Altele. Ce ai făcut? Uite, aveam benzi epilatoare. Vezi dacă eu nu mai știu ce folosesc, ce mai am și ce nu mai am. Astea le-am luat de pe... Îmi dă și mie un microfon de ăsta acasă. Nu. Astea le-am luat de pe Shein, dar nu știu dacă mai spune. Astea erau foarte faine pentru Da? nas. Nu știu, am încercat 10.000 de Asta modele l-am și luat niciuna nu e bun. acum. E de față, îl mai las. Uite, mai au câte o leacă. Astea le mai las. Asta trebuie să-l strâng. Asta îl las. Asta e de aruncat. Asta... Și editez videoclipul ăsta, da? Să nu-l lași pe tine. Dar n-aș îndrăzni să te las să editez, să știi. Nu pe mine, nici pe edit. De asta zic să le editezi tu. Nu, că eu le editez. Asta e crema. Ei, dacă Asta m-ai o lăsat pe strâng. mine să editez, ți-aș Asta face este acolo cea mai mare meșcherie. Da, da, știu, uite crema de picioare și eu o căutam, asta l-am de mult și știți că am de mult timp. Îți pun acolo toate etichetele. Îți pun prescutările cum vreau eu, da? Îți pun Da. acolo scrisul pe ecran.
Traduci tu. Aș vrea, pe bunii mi-ar plăcea să te editez un videoclip, vrei? Nu. Nu. Trist. N-au De încredere ce? în mine oameni buni. N-are nimeni încredere în mine oameni buni. Ei, n-am încredere. Eu știu că sunt neîndemânatică și că sunt ciudată și că fac prostii multe, dar chiar așa. Mai rău. Tu stai să mă că mâine îmi să fie un copil? Nu. Abia au născut sora mea și vorbeam cu ea și mi-a povestit din spital, din prima seară când era cu bărbatul, zicea, nu, lasă-mă pe mine că tu nu știi nici să dai lapte, nici nu știi să-i dai de mâncare, bărbatul gen îi zicea, nu știi să dai de mâncare, nu știi să-i dai, lasă că-i dau eu, îl schimb eu, stau eu cu el. Așa o să fie și așa o să fie și Robert. Dă-o încoacă, tu o omori. Asta e penseta, trebuie să o duc dincolo și astea trebuie să le pun dincolo. Of. Asta e goală. Asta mai lăsat-o. Asta trebuie să le duc dincolo. Asta îl mai las. Trebuie să facem o poză de aia așa, in tiny thumbnail. Adică de fața la videoclip, ca să știi. Să-ți Da, traduc pe asta limba mă mai bătrânilor. înjură câteodată. Asta de barbă nu l-o folosim niciodată. Asta e unghera, o las. Aici te... Îl las, că le strâng atunci. Ce bine să văd alea de la Siempre. În prim plan. Nica n-are, ei, știu oamenii. Toată lumea folosește, auzi. Bine, toate femeile. Nu toată lumea. Și bărbații mai pot folosi asta. Mai bine nu. Și bărbații câteodată mai sunt pe perioade. Au Sincer? perioada lor. Uneori pare că e mai mult pe perioadă decât femeile. Uite parfumul meu. Ia uite, unde stă? În baie ascuns. Trebuie să-l duc la colecție. La colecție. Mamă, deci am descoperit încă unul mișto. În Aolo. România e 100 de lei. Nu. De X arabesc? Nu, e gen ca ăla de la Emporio Armani. Ăla de am luat noi lui Robert. Doar că se cheamă Wonder of You. Așa. Ok. Dar știu că sunt mai mult. miroase. Gen e dupe după Armani. Nu știu, e ceva. Asta am de 7000 de ani. Nica n-are. Dar eu nu folosesc fix. Aruncă-l atunci. Asta. Pardon. Și ăsta putea urât. Putea oțătit. N-aș mai avea încredere să-l folosesc. Nici eu. Nici măcar nu știu ce e ăla. Doamne, uite și tu cât am loc! Da, vezi? Wow! Chestii ține degeaba. Wow! Periuțele alea de dinți. Acum nu le mai lăsa să te oprești ea, deci pune-le pe un raft, tati. Păi tu, că unele în cap și unele De ce îmi în face cap. gâtul așa urât? Zici că face bully. Scoți aere. Aere n-am. Aerii, gaze. Știu, fată. Am Doamne. făcut și eu o glumiță. Și ăsta. What is that? E rezerva de la roboțel. Ți mai lași rezervă? Aolo, s-o duci jumate din ea. Aolo. Hai, mă! Nu e roboțel, e ăla de bărbat. E Phantom. Phantom, așa se numește. Nu mai pune în cutie, vadă chiar când îl scoți pe jumate. Lasă-l aici, n-am știut eu să-l prind. Eu l-am întors invers. Dar cine l-a desfăcut știe cum e. Cine l-a desfăcut? Nu știu, Ciprian, cred că. Mamă, ce bine puti. Trec la runda 2, stai să Mamă. dau Gheanu, că n-am loc. Pute bine, nu? Puti bine. Știu, așa am zis și eu. Asta e nou. Asta e apa. Shoulders. Asta e așa, asta îl mai folosesc. Folosesc șampun dintre ăsta. Să știi că m-am spălat de 3 ori cu el. Ce e ăla? E șampun normal. M-am spălat cu el până mi-a ajuns mie
Dacă, Am la dat câte femei au... 50 și ceva de coroane. La câte femei sunt în casă, să găsă una să-l folosească, nu? Ăsta de la Isam, e foarte frumos. Ce asta? E spray Parfum de de cameră. curățare De curățare? a părului. E spray corez. Parfum de cameră. Ioana. Mamă, de ce bine pute asta? Vai, m-o spart. Aoleu. Și cu nasul fundat păr blond. Era astea tot la fel. Doar să pune praf pe ele. Ce nu mai Cum cumperi? să pune praf pe ele? Ei, ca să am și eu, că miroase a pepeni. De aia l-am cumpărat. Nu da să miros acum, că după aceea am venit de pepene și de pas. Mergem la Lidl. Astea le mai folosesc. Avem treabă Dar unde să mergem mergem mai la repede Lidl. treaba în două. Da, Îmi văd. vorbești? Deja am întors, ai 10 minute, nici măcar 10 minute, 9 minute și deja ai terminat baia. Da, deci că am întors munții din loc. Uite la bucătărie, dacă mă chemai? Da, cred că Bine, mergem mai repede. am făcut sarmale atunci, de asta n-am venit. Că altfel Și veneam. am calmat-o. Dacă n-ai venit, te-am chemat. N-așa auzit că vine a doua zi, nu mai veni, deci nu așa. Bărbații. Da. Am caterișul prin dormitor. Am dormit vreo 4 zile cu secure în cameră. Zice că intră careva peste noi. Eu am pixuri și la baie. Dacă cumva mă sună cineva și trebuie să scriu ceva. Da. Ar trebui să-mi dai și mie vreo două. Ia-ne. Asta e șmecher. Pe ăsta ți-l fur. A, nu, nu-i de la cu gel. N-am pixuri cu gel. Bine, dă-mi liptări. Ăla e cu gel. Da, văd. Nu știu cum am filmat, vezi. O să... Să știți că eu n-am antrenamente de este, eu nu știu de astea. Eu mă uit la ea, în loc să mă uit la ea prin Uite ecran. câți cercei am aici. În loc să mă uit la ea prin ecran, mă uit în real life. Ce e aici, făi, fată? Ia uite. Ce știu câți cercei aici. Hai! Ai grijă, asta voiam să zic. Aia e de la Cristian. Nu-mi vine, cum să zic, lama aceea. Lama. E de la Cristian, nici nu a fost Cristian. Copiii ăștia. Cum ți crești așa ți ai? Bune. Îmi găsi și niște bani. Ai găsit și nici bani. Uite bobițele mele. Vezi, nu le pui, chiar le pierzi. Nu, că mi le pun acum în urechi. Și că ți între pierd acum pe burtă. Vezi dacă ai Îmi suport. place că de când a crescut burta, parcă... Ai suport. Da, uneori țin telefonul pe burtă, tu știi? Ai suport acum. Ăsta e un cercel care l-am pierdut. Celălalt. Așa asta vreau să o arunc. Și asta trebuie să le duc dincolo. Doamne, cât de dus dincolo. Mi-e rău. Nu știu când s-a umplut bucătăria asta, sincer. Eu le pun de colo și nu știu cum să le mai pun și să le așez, să știu cum și care și cum mă spuse, să știi. Sau înregistrează? Înregistrează, că cred. Nu înregistrează. Aici are pe verde. Da, ele îți verzi, dar nu înregistrează. Hai, mamă. Da? Și ai nimic? Mi-am luat Max Armani! E micuță. E mică. Dacă mă chinui în cap și eu. Nu în cap, că ești mare acum. Dar mi-am luat alți Max Armani. Iuți tare? Nu, astea sunt alori. Da, Grămânțele nu știu. Bine, da, bine. Nu mi-am dus grămânțele la bucătărie? Da, am dus la bucătărie grămânțele. Panten? Folosești panten? Da, nu eu. Nu. Băi, mamă. Ți-ai făcut stoc ca lumea. Nu auzi mele de Paști. Lasă mai puțin. Gabi. Da. Poate erau mai multe. Păi da. Mi-am luat în toate rețetele. Să știi că le-am pierdut pe amândouă.
mai dăm cu scoci. Păi de-am trebuie. O să doar capătul. Da, asta trebuie să scot, mă, că nu mai am nici o tere de duș. Îmi plac astea. Sunt fain mereu. Mereu foarte bine. Da. Poate îți dea. Ce linti? De unde l-ai luat? Tot de la $1. Da? Da, Și de ce l-am cu văzut? tine. De ce nu le-am văzut? Nu știu. Asta e scurată de când am fost cu tine. A, asta era pentru coșuleț, să știi. Da, am uitat de ea. Las că mi-o pun la baloane de zoane. Da. Astea, astea la mine. O să-mi pună asta. Tu pe o parte, eu pe alta. Eu cred că astăzi mie fac camera. Și nu așa prezint. Prezint că astăzi o să fac camera. Mi spune că mie mai mult. Așa. Aici e numai pastă de cam astea de astea, de unghi, de genii. Păi trebuie să mai facem o veste pe la $1. Ar fi bun. Nu? Așa. Și-am deodorant. Astea nu trebuie date cu scoci. Dar am găsit și deodorant de la Dove Fresh Care. Sunt bune? Miroase la fel ca celul de duș. Da, dar gen mă refer dacă sunt bune. Dacă Nu știu, nu le-am folosit. Dar le-am luat. Luci. De ce am zis luci? De strugurel. Nu știu ce am luat de soare. Și buii mei, pui. Pui. Să se bătăie, că pe celălalt să lasă nu trebuie. Uite și cana mea! Ai găsit-o? Da! Nu știu mult. Nu. Chiar nu. Chiar nu. Chiar putea mai mult. Exact. Dar nu vrei să-mi dai este mari mai întâi cu scoci? Mă ține în spate pe tine, nu? Vrei să închidem? Ai ținut? Am făcut giveaway-ul, nu? Și doamna care a câștigat era din România. Și bineînțeles că n-aveam cum să-i îl trebuie. Și l-am comandat de pe site la Regmintor. Și acum am și eu pe o și o placă nouă. Că n-aveai deja, săraca. Vezi că am feorul, dacă vă arăt feorul meu, zice că poate război. Ai pe online. Placa avea. Și placa e în România. De la aia veche, bună, așa. Dar ți-am făcut eu părul cu placa aia din așa. Da, aia smulge. Smulge părul, să știi. Am văzut că mie mi-a plăcut cum le-au făcut atunci asta, părea... Și hârtia asta o să trebuiască dată cu scociul din placa veche. Da, ce caută periuța asta în pat? Dar nu e așa multe. De ce am impresia că e mai Nu multe? știu, voi sunteți exagerate, eu nu sunt exagerată. Mă place să exagerată, dar nu am multe. Eu nu am multe. De ce am impresia că e mai multe? Nu știu de ce a dat voi impresia asta. Nu o să... O să zicei că la mănâncă șontă de asta, așa. Dacă mănânci barbă. Gata, tu! Nu-ți place, dar... Gata! Acum... Uite așa. Așa. Mai ai de pus. Ce mai am de pus? Alea. Nu, lasă că pun în alea. O să le pun în ăla cu alea de craft acum. Uite-mi ăla cu scociu.
dat de gust, gustul să capăt. Hai vezi. Hai vezi. Nu e așa rău. Mă simt ca Grinch. Da, da. Da, atâta o să fie în videoclipul ăsta. Aiurea. Revenim cu partea numărul 3. Păi nu că dacă mă pun cu tine, cred că termin tot azi. Și după aia, Merge mai repede treaba în doi. da, mai vorbești, mai una, mai alta, trece repede. Și timpul, da, și facem treabă. Așa, așa că vedem în ceață. Așa că ne revedem la un nou vlog. Data viitoare. Deci ai talentul ăsta. Am talentul. Ai talentul, ai. Bine. Cu camera Așa. mai trebuie să te obișnuiești. Cu ce ai voie să zici sau să nu zici. Asta o să fie cam greu. Mai ales în perioada asta, nu știu ce să zic. Da, Ne revedem până viitoare. Sau data viitoare mai... nu uitați să dați un... Like, subscribe și share. Trebuie să-mi... Înveți replicile din început și din Da, final. și trebuie să-mi fac vocabularul să fie drăguț. Pentru că eu mai mărlanc un pic de fel. E de la țară, da, da. V-am pupat și ne vedem în următorul videoclip.